Bună seara, stimați telespectatori! În seara aceasta avem o nouă emisiune de excepție cu invitați de marcă. În primul rând, o să vedeți, avem un invitat care cunoaște foarte mulți președinți de state, prim-ministri, regi, sultani, prințese, directori de companii, a realizat foarte multe proiecte la nivel internațional și ce este foarte important și special pentru România, el este un veritabil ambasador, poate cel mai meritos, să zic așa, ambasador al României, deoarece promovează toate interesele noastre naționale, vorbește despre istoria României, despre lucruri pe care nici măcar noi românii nu le știm foarte bine, despre prezentul României și mai mult decât atât despre viitorul României. Invitatul nostru este Sacha Stone, iar alături de noi se află de asemenea și Bruno Mihailescu. Bine ați venit în studio! Very happy to be here. I understood my name, but I didn't understand the message. Că a spus că a înțeles numele lui, dar mesajul nu a înțeles complet, dar într-adevăr o să-i explicăm. Marvin, make an introduction about you as the person you are and how much you want to deliver a strong message to humanity about Romania, the real history of mankind, about Romania, about the technology and beautiful things that you find here in our country. Da, deci domnul Bruno Mihailescu de asemenea este un om foarte deosebit care conduce și în România anumite proiecte. Dacă dumnealui va dori să intre în detalii, în orice caz în seara aceasta va oferi o traducere și chiar o completare a ceea ce ne spune domnul Sacha Stone, pentru că ei sunt prieteni foarte apropiați. Deocamdată o să vă mai spun eu câteva lucruri despre invitații noștri, în special despre domnul Sacha Stone. Dumnealui a organizat mai multe instituții, cum ar fi Humanitas, o organizație care lucrează pentru a elimina acțiunile cu impact destructiv asupra mediului, Tribunalul Internațional pentru Justiție Naturală, care lucrează sub jurisdicția ONU din anul 2015, Comisia Judiciară de Anchetă privind traficul de ființe umane, Summitul Mondial pentru Suveranitatea Sănătății, proiectul New Earth și simpozionul Lazarus Initiative, care reunește în fiecare lună aproximativ savanți de marcă, personalități excepționale la nivel mondial. De asemenea, domnul Sacha Stone a lucrat în cadrul unui departament de tehnologii regenerabile în cadrul ONU, și nu în ultimul rând este un realizator de excepție de filme documentare, regizor, producător. Unul dintre filmele foarte cunoscute pe care el le-a produs este 5G, Apocalipsa 5G, un eveniment de extincție, prin care trage un semnal de alarmă privind efectele nocive ale acestei tehnologii. Merită să aduc la cunoștința telespectatorilor că domnul Sacha Stone a primit titlul onorific de prinț al Asiei, pentru că după mai bine de 1000 de ani a reușit să reunească toți liderii Asiei, sultani, regi, prinți, prințese, și în semn de recunoaștere a primit acest titlu de prinț al Asiei. Așa cum din scurta descriere pe care v-am prezentat-o până acum ați dedus, el are o vastă experiență, dar în opinia mea este foarte mult de apreciat efortul pe care îl face în direcția ridicării nivelului de conștiință la nivel global. Poate că o să vi se pară cuvinte mari, dar din ceea ce veți auzi chiar de la dumnealui, o să vedeți că nu am exagerat absolut deloc. Deci, încă o dată, domnul Sacha Stone, bine ați venit în România, bine ați venit în studio. So he just make a little bit longer introduction about you, about your achievements. I got all of that and welcome me to Romania in the studio. Thank you, brother. Thank you. Good to be here. Very happy to be here. Aș vrea să vă întreb pentru început, având în vedere prezentarea pe care am făcut-o, care a fost experiența dumneavoastră în cadrul Organizației Națiunilor Unite? So he would like to know which was your experience in the United Nations.
So in 2009, I was the executive producer for awards ceremony at the United Nations General Assembly for the Millennium Development Goals. A fost you was the general Executive producer producător executiv of the Millennium Development Goal al Awards. mileniului organizației mileniului Gold. That was awarding individuals and also acknowledging governments who were meeting their obligations. Unde au fost mai multe guverne și mai multe Oferea premii. exact. Da. Yeah, and the Millennium Development Goals was really in a sense, the globalist agenda. Scopul acestei organizații, de fapt, a fost chiar o agenda a globaliștilor. But it was my objective to try to work within the body politic of the UN to see if we could create some consciousness infusion. Dar am încercat să fac tot ce am putut ca să găsesc o soluție, să lucrez, să dezvoltăm o conștiință nouă din toată chestia asta. So I never accepted any coin from the United Nations. Nu am acceptat bani de la și nimic din partea Națiunilor Unite. But it was my objective to work with many good people and good NGOs within the Dar a fost United dorința lui Nations. să lucreze cu oameni de bine și organizații la nivel global pentru un bine suprem al acestui scop. Then in 2010, I was asked to become Director General În 2010 a fost rugat dacă vrea să fie General Director la for one of the intergovernmental organizations that forms the body. pentru o organizație interguvernamentală care a format acel corp. My focus was renewable energy and innovative technology. Și focusul lui a fost să creeze o divizie de energie regenerabilă și inovații. And I accepted that position Am acceptat acea poziție on the condition that I was not interfered with, cu condiția ca să nu intervină nimeni în planurile mele. and that I could legitimately do whatever was possible to bring into the sustainable renewable energy sector real solutions. Și să mă lase să dezvolt cu adevărat tehnologii sustenabile în acel sector. So in the period of 2 years, I really got to experience and understand the workings of the multilateral organizations. În decurs de 2 ani de zile am experimentat ce înseamnă să lucrezi cu companii de-astea multilaterale. And frankly, I was appalled. You was what? Appalled. I was disgusted. Nu a fost mulțumit absolut deloc. Deci chiar l-a dezgustat adică nu se făcea nimic din ceea ce el ar fi propus. De ce? Care a fost motivul? What was the reason? There are so many good people working within the United Nations. În Națiunile Unite sunt foarte mulți oameni de bine. Yes, But there is a very small, very corrupted technocracy dar sunt anumiți tehnocrați foarte corupți, that, in my opinion, care în opinia mea, is directly connected care sunt direct to conectați Masonic occultic interests. cu interesele oculte. And this is what is driving the globalist agenda. Și aceasta este ceea ce aduce agenda globală Within the apparatus of în aparatul the United Nations. tot al Națiunilor Unite. Now, I have spoken to hundreds and hundreds of world leaders Am vorbit cu foarte mulți oameni la nivel global, leaders, over the last 23-24 în years. ultimii 20-25 de ani. And none of them have ever disagreed with me in private conversations. În conversațiile mele private cu ei, niciunul nu, toți au fost de acord cu mine. That the globalist Sabbatean hand Dar mâna acestor globaliști sabatieni is what is driving the multilateral apparatus. este ceea ce conduce aceste aparate de control. So you have the World Trade Organization, WTO, Ai World Trade Organization, World Health Organization, WHO, Organizația Mondială a Sănătății, International Monetary Fund, Fondul IMF, Monetar Internațional, Bank of International Settlements, BIS. Banca Internațională de Settlement. I've just named 4 Doar 4 am enumerat, that control the destiny of 7.5 billion people. care controlează destinele celor 7 și ceva miliarde de oameni.
and the thousands of good agencies within the United Nations, dar multe mii de agenții înăuntru Națiunile Unite, tens of thousands of good people who work within the political body, zeci de mii de oameni care lucrează în această organizație, they have no effect on the outcome. nu au niciun efect la ceea ce se Because întâmplă these afară. organizations are driven by a very small, compartmentalized elite. Că toate aceste organizații sunt conduse And that's the dirty de secret câțiva about the puțini United Nations. oameni. Yeah. Deci, ca să subliniez pentru telespectatorii noștri, domnul Sacha Stone ne spune că deși există zeci de mii de oameni în cadrul Organizației Națiunilor Unite care sunt bine intenționați și își dau tot interesul, există anumite interese pe care el le numește mai degrabă oculte, care preiau toate pârghile de putere și orientează în sensul unei agende care nu lucrează în folosul general. Yes. So, who are those people? Cine sunt acești oameni care urmăresc să preia interesele oculte, care lucrează practic în interese diferite de cele ale umanității în general? Who are those people that So have this agenda? they are in every discipline you can imagine. Sunt în absolut toate disciplinele de care poți imagina. They are in the police, Chiar în cadrul they are in the poliției, intelligence service, servicii, they are in the military, militari, they are in the administrative sector of government, the sectoarele bureaucracy, administrative ale guvernelor, they are in the legislative branch, părțile legislative, they are in the judicial branch, judiciare, they are in the ecclesiastical arena, chiar între sânul bisericii, they are in academia, academie and they are throughout the media. și mai ales mass media. So these are the primary organs of mass hypnosis and control and dominion Astea over sunt humanity. primele unde care se folosesc Da. să hipnotizeze. Aș dori să vă rog să precizați cam care ar fi, să zicem, experiența dumneavoastră directă sau care ar fi dovezile, pentru că multă lume are tendința să considere că astfel de afirmații fac parte din so-called conspiracy theory, teoria conspirației. Marvin says Well, that let there me is- just answer by saying, who does he think came up with conspiracy theory? The term is a CIA invention. It was invented in the 1970s, În even the word 1970, conspiracy theory. termenul de conspirație, So go teorie, figure. a fost inventat de serviciile secrete americane. Deci, dumneavoastră ați avut contact cu persoane care fac parte din această elită care trage sforile în spatele cortinei? Did you ever had contacts with these elites in the background? Yes, I've had multiple conversations with high-ranking individuals connected to these different disciplines and areas of focus. Yes. Într-adevăr, am avut foarte multe conexii cu astfel de persoane și cunosc cam toate dedesubturile conversațiilor și acelor. Whether we are talking about Masonic orders Dacă discutăm despre masoni or religious leaders, sau oameni Multi-faith. religious, or we are talking about political leaders as heads of state, lideri politici, președinți de state or we are talking about hereditary leaders, of which I've met many hundreds. sau lideri care moștenesc moșteni. The ones that are very difficult to actually get any communication with is the ones who are operating within the media machine. Cei mai mulți cu care nu am putut să am o discuție cu ei de niciun fel sunt cei care operează în mass media. And that is because they are very, very rich Pentru că sunt foarte bogați and they are very, very practiced at the Jesuitical art of stealth. și sunt foarte practici în a fi cât mai ascunși de And adevăr. they control probably 96 to 98% of all of the airwaves on Earth. Deci ei cam controlează până la 96% din tot ce se întâmplă. And the satellite coverage, of Și course. sateliți și Domnul Bruno, v-aș ruga să traduceți puțin mai tare, să vorbiți mai tare, ca să se audă mai bine. Scuze. Dar nu sunt traducător autorizat. Îmi cer scuze dacă poate nu traduc în motamo cuvânt cu cuvânt. Sunt sigur că cei care cunosc limba engleză
nu au nicio problemă de a înțelege ceea ce spune Sacha Stone, dar sigur, Doar tonul vocii puțin mai tare, Am ca înțeles. să se înțeleagă sigur. mare. Deci, dragi telespectatori, domnul Sacha Stone vorbește din propria experiență, este opinia lui. Acum rămâne la latitudinea noastră să apreciați dacă ceea ce spune are sau nu sens. Dar să mergem mai departe. Aș dori să vă întreb, domnule Stone, care au fost obiectivele celorlalte instituții pe care am menționat mai devreme că le-ați înființat? Și v-aș propune să o What was luăm the pe rând. objective to the institutions that you developed? Humanitas. Yeah, well, Humanidad. Humanidad. Yeah. So I began the Humanidad in 1999 Am început Humanitate în 1999, at the beginning of my journey la începutul misiunii mele. after I retired from the rock and roll. You retire after? Rock and roll and music. Ok. Deci După domnul ce m-am Stone a lăsat fost de- și a făcut parte dintr-o formație de rock and roll. What band? You get your researchers to find it. You can put some stuff Okay, out there, okay. no problem. But all I can tell you is that is when I began. Asta când am început. And I began just pursuing intercultural fellowship and interreligious, intercultural relations. That was my focus. Deci m-am focusat între religii și cultural. And because of where I was operating at the level of minor celebrity in the entertainment world, I had access already to Pentru că eram leadership. deja în lumea entertainmentului, am avut acces la o And I used this informații. access to meet with powerful leaders and to try to get their support for the initiatives I was Am launching. avut o grămadă de susținere de la mulți lideri politici care m-au îndemnat să continui misiunea. Mandela, Dalai Lama, this kind of. Mandela, Dalai Lama. And then I built a network, Și în felul ăsta am creat un building network, initiatives, many initiatives. inițiative. And then I learned after a number of years that După mai mulți ani am the învățat peace industry că industria păcii did not correspond nu corespunde with the Babylonian business model. cu afacerea babiloniană care este astăzi. And I was also taken aside by multiple world leaders, Și chiar am fost pus deoparte de foarte mulți lideri, diplomats, diplomați, religious leaders, religioși, who lideri religioși. educated me on the side and said, Sacha, you're wasting your life, you're wasting Că your dacă time. faci chestia asta, îți vei Peace is pierde, not a part of the business pierde model. identitatea și So I began to do some deep research at am that time. făcut foarte multe investigații This în was momentul ăla, around about 2005, 2006. 2005, 2006. And then I began to understand am and început să înțeleg corroborate my discoveries with conversations with leadership, colaborând prin conversații good people in cu leadership. oameni buni. And that's my point. Și atunci am I început learned that there are a great many very, very good people am in învățat power, că in sunt foarte position of mulți power. oameni buni în poziții cheie în lume And that the problem that was occurring in the global social chemistry ce se întâmplă acum la nivel sociochimic în lume was that there was a movement of the groundswell of common people este mișcarea comună a oamenilor de rând moving against all leadership, care se mișcă to demonize all leadership, în direcția de a ieși Proces de din... trezire. and that this was being an engineered conflict. Asta a fost un conflict deja programat. In the same way that the conflict between the Judeo-Christian and the Islamic world was being engineered. Exact cum s-a făcut ingineria conflictului între islamici și iudei. The so-called clash of civilizations. Exact această... Samuel Huntington. Huntington, exactly, he got the model right. It was the former president of Indonesia, Abdurrahman președinte Wahid, al who taught me Indoneziei. about that. I-a spus aceste... And many years ago, he was the one that mulți ani în showed urmă. me Huntington and said, watch this, this is what is happening. I-a spus cu mulți ani în urmă că aceste demersuri de rupere între religii și... So then the question becomes, who is orchestrating behind the Judeo-Christian and Islamic Întrebarea a conflict? fost cine face aceste conflicte între iudei creștini și islam. And who is engineering the conflict between the grassroots and the leadership? Și cine face ingineriile astea între masa de jos și And cei then de you look lideri.
who is engineering the conflict between the left and the right parties in every Și country. dacă vei observa în fiecare partidă din lume, în Then toate you țările, begin to realize cine învrăjbește, să zic așa. this is cultural dissonance E o dizonanță a Disonanță culturilor culturală. and civilizational dissonance, și dizonanță a civilizațiilor. psycho-spiritual dissonance. Okay, o psiho-spirituală dizonanță. Who or what is behind this Cine și manufactured reality? Este That's the în question. fabricarea Bravo. acestui Yeah. produs. And that became now my focus for the last 15, 16 years. Și ăsta a fost focusul meu, să descoper So the initiatives I în 15-16 launched ani. then Iar become inițiativele care le-am luat remedy, atunci solution, au remedy, fost solution, să only creez focused on soluții de the new remedii template, și soluții. the new blueprint for humanity. Dacă sunteți de acord să parcurgem pe scurt acești pași instituționali pe care i-ați făcut în identificarea unor soluții. Deci, spuneați mai devreme de Humanitas? Humanidad, sorry. So, care a fost obiectivul Which acestei was the objective instituții? to create this institution? Well, Humanidad was begun in 1999 Humanitatea a început în 99 to conduct citizen diplomacy. ca să creeze, să aducă cetățenii să Like I said, diplomație, focused on intercultural fellowship and interreligious fellowship. focalizează-te între leaderships Right. culturali, okay? And then this led to Aceasta a dus la me conducting a lot of research with my team, să fac mai multe investigații cu echipa mea, realizing realizând more the nature of reality, că mai mult decât în natura realității, how it was being orchestrated cum a fost orchestrat and engineered și ingeniat, by what I call the Sabbatean occultic ceea ce hand in the basement. eu spun în subsolul acestor demenți. And sabbatani. we can apply that algorithm to every discipline, every sector of life. Deci noi vom putea disica adevărul în orice disciplină și în orice sector al vieții. And we saw it at work in every country, in every culture, in every religion, Și vedem asta în orice cultură, în orice in every religie, în orice țară, intergovernmental în organization, orice agenție guvernamentală, in almost every non-governmental în organization. orice agenții neguvernamentale. And certainly we begin to see a picture of what we call the parent corporation, Și într-adevăr vom realiza să vedem o mare imagine ceea ce înseamnă corporația părinte, which is in fact care este de the fapt kingdom of the devil. regatul diavolului. Just a second, please. Cred că multă lume nu înțelege exact la ce vă referiți când spuneți de această grupare ocultă sabatiană. Ce înseamnă mai exact, în câteva cuvinte? What is the meaning of the Sabbatean cult? The Sabbatean cult, if you want to get into the history, goes back to the brotherhood of the snake, going back many, many thousands of years. Dacă vreți să duci în istorie cu mii de ani în urmă, Canaanite ritualism. în Canaanite. Abel and Cain from the Bible. Să te duci în Biblie, la începutul Bibliei, de la începutul lui Adam Abel și și Eva, Cain. Canaan, Abel și The Canaan, Babylonian mysterium cult. cultul misterios al This lui Babilon. came in history all the way through to the Roman times of the Roman Caesars, Acest cult a venit din începutul Imperiului Roman, which was based on blood cult as well. care a fost bazat pe sânge, The sacrifice of innocence. sacrificarea inocenților pentru sânge. Don't forget, if the Roman soldiers lost a battle, Dacă soldații romani pierdeau o bătălie, they would be decimated ei erau uciși in their own parade ground. în locul lor, acolo în perimetrul lor, They would have to kill the 10th man along the line. Every 10th man with the would sword die. in the neck. Yes. Trebuia I să-i didn't know. ucidă. Nu știam. So this is the blood cult. Asta este cultul sângelui. That is the source code Asta e source code of our entire civilizational model. al acestei civilizații, acestui model de civilizație de astăzi. The Roman Caesars Împărații romani, were very practiced in the science of supremacy and dominion.
erau foarte antrenați ca să aibă supremație totală. of absolute intrigue and stealth and conspiracy. În conspirații, în ascunzișuri și în intrigi. So how you talk about conspiracy theory when the source code of our entire civilization is based on conspiracies? Cum unii mai pot vorbi despre conspirația teoriei când de fapt aceasta se întâmplă cu mii de ani în urmă. The Romans then took over Romanii au the luat, message au of preluat Jesus mesajul lui Isus in the Council of Nicaea, la Consiliul lui 325 AD, în 326 and weaponized the message of Christ și au pus Instrumentalizat au mesajul lui instrumentat Isus. mesajul lui Isus based on the murder of the Cathars. The Cathars. Catari. The Cathars. Uciderea The Cathars. catarilor. Ok. The Bazat true carriers of the wisdom flame of the Christ. Exact. Yes. So the murder of the Cathars Au ucis toți catarii. become the Catholic. Au ucis The birth of catolici the Catholic și atunci Church, s-a întâmplat să devină which become the Holy Roman Empire. și ceea ce s-a întâmplat ca din acești catari a devenit biserica This catolică lead all the way to și asta 1452, 1450s, duce 15th până în century, 1450, when the Vatican became so weaponized, când Vaticanul a devenit it gave a license. Instrumentalizat. instrumentalizat. It gave Și a dat license licențe, to the Portuguese, the Spanish, a dat licențe la portughezi The și la Dutch, spanioli, the olandezi, English, englezi, to go forth să meargă and to conquer the world și să cucerească in lumea. the name of God. Gave a În numele lui legitime, Dumnezeu. so-called They legitimacy. gave a license for genocide A dat licențe under the pentru papal genocid decree, cu decret papal, declaring that all of the black skin, brown skin, red skin, yellow skin people are animals. Homo animalis. a declarat că orice ființă Inclusiv care nu cucerirea era albă, Americii. da, orice indian, piele roșii, toți sunt animale, nu sunt So ființe. that is sacrifice of innocence at a global scale, Așa s-au sacrificat inocenții la sanctioned by the throne of St. Peter. prin tronul lui San Peter. That is the gift of the Roman Catholic Church to humankind. Ăsta este gatoul And within the belly of the Catholic Church is born the seed of the Jesuit. direct în buricul Bisericii Catolice, este sămânța jezuiților. This is where the conversations start to become very uncomfortable for people who are holding power. Și că de moment, asta este singurul motiv care foarte mulți care au Because they putere know nu le the truth. convine adevărul. And by the grace of God, they will have to reconcile to the truth. Sau cu măreția lui Dumnezeu va trebui să înțeleagă adevărul ăsta să treacă la lume. Because the new human has arrived. Mai tare, Bruno. Că acești noi oameni s-au născut, au început să se nască. And the new earth is arriving. Și acest nou pământ a ajuns să fie. Vești bune. The meek inherit the earth. Good news. We are the meek. Yes. Noi suntem Great cei news. care creăm noul pământ. And we are all supposed to tremble and be afraid to speak to the truth. Și nu ar trebui să ne fie frică să What spunem have we adevărul. become as humans? Ce se întâmplă, aia devenim. Ca What have specie. fathers become? What have the brothers become? Ce s-a întâmplat cu părinții And the noștri, cu grandfathers. frații noștri, cu bunicii The only ones who I have a respect for are the grandmothers. aceia care au avut respect pentru The grandmothers bunicii still speak the truth. Bunicile noastre încă mai spun adevărul. And many of the mothers also remember the truth. Și foarte multe din mamele noastre și amintesc adevărul. But it's time for the fathers and the brothers to stand up like men. Dar acum este momentul ca oamenii să se ridice ca niște adevărați eroi. ca niște You want to know adevărați why I'm in Thracia, in Dacia, in I Romania? wanted to ask you actually. Because Tu this știi is de where ce the sunt men în will stand Tracia? up first. Pentru că aici oamenii s-au născut primi. Deci aș dori să subliniez, este o afirmație foarte frumoasă din partea domnului Sacha Stone. Ne spune o întrebare oarecum retorică, pentru că tot dumnealui a răspuns, de ce se află el aici în România sau în fosta Tracie? Pentru că, ne spune dumnealui, aici au început oamenii să se trezească primii la nivel mondial. So, amazing. Here, Marvin says that because you feel that this land are the first humans in the world that they are waking up. It comes down to simple mathematics. Totul se duce la o matematică foarte simplă. Please understand that genetics is mathematics.
că genetica este matematică. And if we want to get to the original ancestral song, Dacă vrem să ajungem la partea ancestrală a so sufletului, the origin of the blood song, the song in the blood, originarea sângelui, song of the blood? the song in the blood of humanity, Ok, deci muzica sângelui a omenirii. you have to go to Romania. Trebuie să ajungi în România. You have to understand true history, Trebuie să înțelegi adevărata istorie, true genesis geneza of civilization. adevărată a civilizației. And if you travel as much as I travel in the world, Dacă tu vei călători atât de mult cât am călătorit and eu, I'm meeting the best minds in the world, și am întâlnit cu cele mai spectaculoase every minți time I din come to a lume, new country, în fiecare dată când am mers într-o țară if nouă, it's Ethiopia, they are saying we are the cradle of civilization. dacă e în Etiopia, ei vor spune noi You suntem go cea to mai South tare Africa, we are the civilizație. cradle of Dacă te duci în civilization. South Africa, noi suntem cei mai tari. You go to Mongolia, we Te are duci în Kublai Khan, Mongolia, we are the beginning of life. noi suntem începutul. You go to every country, they have their own genesis story. În În România, fiecare țară, But the Wait. difference, în fiecare țară, de fiecare are de spus câte ceva bun despre țara lor. you have to look at the forensics. Trebuie să te duci să te uiți la probe. In the first instance, În prima instanță, history teaches us wrongly, istoria ne învață and în mod popular greșit, wisdom teaches dar us wrongly adevăratele înțelepciuni populare, that the genesis of civilization geneza is civilizației este sumeriană. bullshit. And Bullshit. they use as an example the Sumerian cuneiform Folosesc această cuneiformă sumeriană on the tablets. pe tabletele sumeriene. Great. You come to Romania, Și ajungi în România and we have the Tataria and avem tablets, tablițele de la Tărtărești, care which sunt predate Sumerian cuneiform. 1000 years. That's it. Ceea ce predatează cu 1000 de ani înainte tablițelor de Now, la the sumeriene. truth of the matter is we can go even deeper, Ar putea să ne ducem și mai departe. and we can find artifacts Vom putea găsi modele găsite în that pământ vastly predate what I'm talking about. care sunt predatate de mult mai mult decât But ceea I'm ce talking spun. about this cycle of civilization. Dar eu spun despre ciclul acesta de And civilizație. so far as I am aware, Și din câte știu eu, this is the genesis point, aici este punctul de the cradle geneză, of civilization, adevărata civilizație, psychoculturally, psycho-intellectually, culturală, psihologică, linguistically, lingvistică, Romania. România. And even the name, unfortunately, is wrong. Și chiar și numele România este We greșit. should go back to Dacia or Thracia. Că ar trebui să ne întoarcem la daci și la traci. The Romans and the Catholic Church claim that Latin Romanii și Biserica Catolică spune că latina, predates Romanian. că este înaintea limbii române. limbii This is a române. lie, E o minciună. like so many of the lies. La așa multe altele. So even the name, Sasha, it says Roman, Yeah. Roman, from the Roman Empire. Right. And the name is not It's the other way. 180 degrees flip, exact. like everything in life. Hai să traducem. Deci, domnul Bruno spune că însuși numele România este practic distorsionat pentru că ar avea o rădăcină etimologică din capitala Imperiului Roman, Roma, dar atât Bruno cât și Sacha ne spun că în realitate nu aceasta este denumirea care s-ar cuveni acestui popor, pentru că noi ne tragem de fapt din daci, din traci, iar aceștia sunt anteriori Imperiului Roman. Deci chiar limba, precursoare limbii române este de fapt limba din care a provenit limba latină. Și iar asta nu o spunem noi, ci erudiți foarte importanți. So I explained that the Latin language comes actually from the Proto-Romanian, Correct. the language Yes. that existed before Exactly Romanian. right. That's my point. Now, this is a high crime that this is not taught in every Asta school este o on earth. mare crimă că nu s-a spus This în is a nicio criminal școală. action. Este o acțiune criminală că nu s-a spus And you acest can look at the adevăr. Fabianists and the Tavistock Institute Poți să te uiți în instituțiile fabioniste that deviate the truth care of au history deviat and linguistics, cursul istoriei și etymology, and lingvistice, so on. etimologiei.
Frankfurt School. Bravo. Da, Institutul Tavistock, școala de la Frankfurt, toate acestea au realizat inginerii sociale, social engineering. Thank you. So this is where we talk about conspiracy theories. We need to look in the mirror. There is no theory. There is only conspiracy after conspiracy after conspiracy. It is us conspiracy theorists who are the ones that are cleaning up the conspiracies. Deci noi suntem cei care validăm aceste teorii ale conspirației dacă le dăm crezare, dacă ne subordonăm consecințelor pe care acestea le provoacă. Ok, so o altă instituție pe care ați înființat-o este Tribunalul Internațional pentru Justiție Naturală, the Natural Tribunal for Justice. Yes. Could you tell us something about this? So in some of my private diplomatic work, În unele dintre relațiile mele diplomatice, munca mea diplomatică din trecut, a number of years ago, cu mulți ani în urmă, Yulia Tymoshenko, Iulin who Timișenko, was the prime minister before of care a fost Ukraine, primul ministru al was Ucrainei, in some real trouble a fost în niște probleme foarte and was being nasoale poisoned și a fost in otrăvit, prison. băgat în pușcărie. And Otrăvită în pușcărie. Da, otrăvit. they reached out to Humanidad Și el a ajuns la Humanidad la noi and asked if we could get involved to help to extract her from the prison. și a cerut dacă se poate And stop scoate the de acolo poison. din țară și să-l oprească. Să o extragem în închisoare și să oprim efectele negative ale otrăvirii. Yes. Că este o ea, Iulia Timoșenko. And I put together a law commission. Am pus o echipă adunat. am adunat Overnight I did it, peste noapte within a few days, o echipă de comisionari and ai sent the legii. law commission into Ukraine A trimis toți acești judecători la to apprehend the president and the Supreme Court, the justice there, Să aducă la cunoștință Curții Supreme și președintelui de acolo. and she was released. și i-a eliberat. And we were thanked for our intervention. A fost foarte mulțit de intervenția respectivă. But when I recognized that as a private entity, non-government, no funded, Când mi-am dat seama că eu, Peace organization. nefinanțat, o organizație pacifistă, that we could involve ourselves in macro politics putem să ne and implicăm affect the outcome. și să Obținem avem... efecte. Yeah. It occurred to me that we could do more than just send in rescue missions. We could establish an international jurisdiction. Great. Ok. Deci mi-a fost clar că putem să facem mai mult decât să trimitem comisii de investigatori, de judecători în diferite misiuni, ci putem noi să creăm un sistem care să creeze dreptate. So that's why I then worked with a team to establish the International Tribunal for Natural Justice. Deci, pentru motivul ăsta am decis să lucrez cu o echipă întreagă de specialiști să dezvoltăm acest tribunal al justiției. And we ceremonially inaugurated in 2015. Ceremonia a fost făcută în Anglia în 2015, Under international observance, sub observarea internațională established our treaty event in Westminster Central Hall. care tratatul s-a semnat la Westminster, Holul central. And many thousands of people watching cu real foarte time multe, around the cu world. mii de oameni în toată lumea care au... Sorry to interrupt you. So this tribunal has an official mandate, Okay, so Acest tribunal are un un mandat oficial. this is where I'm going to enjoy the conversation with you, În felul ăsta mă voi bucura să am o conversație cu tine. because I'm going to turn the question around. Că am vrut să I'm spun going o to ask întrebare. you, what do you mean by official mandate? Ce înseamnă, din punctul tău de vedere, mandat Who is the oficial? official here? The one with the gun? Cine este oficialul? Cel cu The one that pistolul? controls the central banks? Cel care controlează banca The one that is centrală? putting injections into us for the last 50 years? Cel care te injectează de The one that is manipulating global media? Cel care manipulează media The parent în toată lumea? corporation? Corporația părinte? The private corporation masquerading as a government? Corporația privată care se autointitulează Which guvern, is a franchise of care este o franciză the Vatican,
a Vaticanului and the crowns of Europe, și the neo-colonialists, neocoloniștilor și coroanei the Marii black Britanii, nobility, nobilitatea black, în the zona real neagră, Sabbateans who control adevărații this sabatieni globalist care controlează enterprise called aceste reality. companie care controlează So lumea again, întreagă. I stand under the universal sky. Deci stau sub cerul Just universal. a sec. I want to respond. Yeah. Because you propose me to switch, Bravo. to offer me a Bravo. question. Deci, doresc să răspund. În sistemul social pe care îl trăim, statul este considerat singurul îndreptățit să folosească forța în mod legitim împotriva cetățenilor. Că ne place sau nu, acesta este sistemul. Și întrebarea mea se referea la faptul dacă acest tribunal înființat de domnul Sacha Stone are posibilitatea, capacitatea să își impună soluțiile la care ajunge. He said that the state is the only one who have the power to overthrow everybody. That is because the state is the incorporated mafia. Asta pentru că statul este încorporat în mafia internațională. Everybody knows it. Toată lumea o știe. Everybody on the street knows it. Everybody in Toată lumea leadership pe knows stradă it. știe, toți liderii știu lucrul ăsta. Și oamenii de pe stradă știu. So again, the International Tribunal for Natural Justice Deci Tribunalul Internațional de has Justiție a higher jurisdiction are cea mai mare jurisdicție than any corporation, decât Supreme orice Court, curte supremă și which is corporație din only lume acting as a cashier care activează ca cashier for the banks. al băncii. Cashier. Using Instrument. penal code, Ca un using instrument. penal code, penalties, Penalties, ok. yes, which are Pedepse. statutory obligations, Deci se folosesc pedepse care sunt obligații statutare, cum ar veni, dreamt up by bureaucrats, legitimizate, dreamt up by bureaucrats. Scrise de birocrați. legiferate. Legiferate de birocrați. These are not people who are mandated by the people to make decisions like that. They are technocrats. Nu sunt tehnocrați, nu sunt oameni care sunt mandatați de oameni So the să ia decizii pentru ei. statutes are not laws. The Toate astea laws nu have sunt to be made by people who are mandated by individuals who are mandated by the legile people. trebuie făcute de oameni care So we sunt, get into official becomes the opposite. When you raise the idea of do we have an official mandate? avem un mandat oficial. What you are actually asking me Ceea ce tu mă întrebi, is, does the United Nations recognize or sanction your jurisdiction? Națiunile Unite recunoaște sancțiunile sau pe And my jurisdicție. response, Și răspunsul meu este using every expression of UCC, să Universal Code folosesc in Law, UCC, Universal Code, is to hell with the legii. United Nations, to hell with the fiction. să-i trimitem pe toți la plimbare. Natural justice is natural law. Legea naturală este Dreptatea naturală. dreptatea Bravo. naturală. Este So this is where we become involved in a very interesting intellectual dialectic, which is connected not to the question of official or unofficial, Nu este întrebarea de a spune Deci, ce let este me make the oficial point. și ce nu intrăm este într-o oficial. dialectică foarte specială în care ne întrebăm care este cu adevărat ponderea între legitimitate și efectivitate. it is less to do with official and unofficial. Are mai puțin de a face cu oficial sau neoficial, It is to do with fear and love. are de a face Are- cu frica sau iubirea. Right. So my question is, Întrebarea mea este what do you feel? ceea What do ce you tu know simți, ceea ce tu in știi your conscience, în your conștiința God-given ta, în conscience, ce ți-a dat ție Dumnezeu is ca și right conștiință, or wrong? că este corect sau greșit. when the government is creating penalty after penalty after Guvernul îți penalty, creează numai obstacole și numai legi incriminating the obstructive, citizen, să încrimineze cetățenii, creating debt and poverty, să creeze datorii și sărăcie, manufacturing deceptions, să producă numai minciuni și Decepție. decepții. is that what we Dezamăgire. call official? Asta înseamnă oficial? Does that feel right to you Asta or me? înseamnă No, că it e does ok not. pentru tine ca om Again, resurrection of natural law, God's law, and man's să ne law is aducem integral aminte to our că survival as species. ca noi, ca specii să supraviețuim, Now is trebuie the să ne time. aducem aminte de legea naturală a lui Dumnezeu. Legea, Because I sit and talk to dozens and dozens of prosecutors că de fiecare dată discut cu foarte mulți all around the world. procurori
în toată lumea. I speak to district attorneys in the United States. Vorbesc cu judecători din I Statele speak to Unite, judges and barristers at law. cu avocați și cu toți membrii din barouri And every single one of them și agree with me niciodată și toți chiar Absolut toți. au absolut toți about au law, the real application of law adevărata aplicare a legii, sunt de acord cu el. versus the official. În comparație cu ceea ce lumea știe ca și oficial. A technical issue. They told me from the next hall that we have a problem with that video. If you consider someone could send it on internet, we could use it. But what we have on the stick is not operational. I'm sorry about that. There's nothing I can do at this time. Okay, so no problem. that's it. You can put on the laptop and you just can film. I don't know. You can roll on the screen of the laptop and film. No, we had it on a stick. And, deci, stimați telespectatori, a fost o problemă pentru că noi am pregătit un material video cu proiectele pe care le are în derulare domnul Sacha Stone, însă, din nefericire, materialul video respectiv nu funcționează deocamdată. But they can see where they can see the video session. Maybe we can put it up on the website afterwards. It's okay as a reference. We'll try. Deci o să urmărim să-l atașăm aceste emisiuni după ce vom încheia transmisia. Bun, deci să continuăm cu acest dialog care devine tot mai interesant. Să ajungem la vizitele noastre în România. Deci sunteți deja la a treia vizită în România. Se pare că, într-un fel, vă place, v-ați îndrăgostit de România. Care sunt proiectele noastre aici? He said, so you are the third visit in Romania, and apparently you really love Romania, and he would like to tell about your impression about Romania, your goal and mission for Romania. So, for me, I fell in love with Romania many years ago. Eu m-am îndrăgostit de România cu foarte mulți ani în urmă. With one of your greatest exports. Which was? One of your greatest export. Una dintre cele... who is a professor of anthropology. Un profesor de antropologie Dr. român. Deju Benedict. Deju Benedict. Who is in the United States. One of your great. Care l-am cunoscut în Statele Unite. And I first learned 20 years ago how incredibly clever the Romanians Acum are. 20 de ani am învățat de la dânsul cât de deștepți sunt românii. Since I come here, și de când am venit aici, I am getting sick of meeting too many geniuses. deja m-am am săturat să obosit. întâlnesc atât de multe genii. And your architecture is the best on earth. Și arhitectura, ceea ce el a văzut Not the modern în architecture. București, este una dintre cele mai frumoase din lume, nu ceea ce este modern, The Tatarian architecture dar that I'm arhitectura tartariană. So you are not meaning about buildings. I am meaning the old buildings of Romania are incredible architecture. Deci arhitectura românească veche este absolut superbă. And don't forget, your gypsy blood is spectacular. Că sângele vostru de rom este spectacular. And I just feel so deeply, deeply ashamed Că mi-e foarte mare rușine and embarrassed și mă simt at how the Western world cum lumea, has misrepresented cum vestul vă Romania since Distorsionează the time of imaginea României. Ceausescu. Yeah. E încă de pe vremea postului Ceaușescu. Da, nu spune adevărul despre realitatea în care noi... Da, deci ne confruntăm într-adevăr cu această situație în care imaginea României este distorsionată. Noi aici în România cunoaștem asta în detaliu, dar este impresionant pentru noi că, iată, vine un personaj atât de bine cunoscut, cu multe conexiuni în lume, care remarcă și are curaj să susțină public aceste lucruri. So we thank you, Mr. Sacha Stone, because you have the courage to sustain those things worldwide. I don't think this is courage. This become a necessity for my own survival
in this world, at the level of the soul. You know. La nivelul sufletului nu mai consider că este doar o necesitate, este o misiune a mea. I have walked into many very dangerous situations O already. misiune de supraviețuire. Da, am fost în foarte multe situații dificile, And I have had the guns at the head and the death threats and all this nonsense. că am avut o mulțime de amenințări cu moartea și aceste And nebunii. one thing I know Dar un singur lucru care știu, is that the light outweighs the dark enormously. că întotdeauna lumina va învinge întunericul. And I also know that Și there is a știu. greater Plan. jurisdiction Că este o jurisdicție enormă at work here in care this world, astăzi care se lucrează în România, which is the jurisdiction of the Godhead. Sorry, you mean about Romania or about The world. The world. The Deci, world. cu privire la lume. Spune că puterea luminii, a binelui, depășește cu mult puterea întunericului și trebuie să avem încredere în asta. And that jurisdiction is connected to the angelic host, waiting for us to awaken within our own dream. Deci această jurisdicție și această lumină așteaptă cu bucurie ca noi înșine să ne trezim la o conștiință cristică. Why do you think that there is so much sexualization of children and of life in the billboards, the campaigns, the marketing, De the ce crezi media entertainment? că totul este sexualizat în toate materialele și în toate revistele din lume? This is connected to life force and kundalini. Asta este conectată cu Kundalini, cu forța vieții. The Babylonian power behind the curtain Această putere babiloniană în spatele Cortine. cortinei knows that it is in this sense it is the spark of creation știe The că Kundalini? folosind acest Kundalini, această energie In the sexuală human being în ființele umane, that move into ideation care se Imagination. mișcă prin imaginație, and that become manifest reality. asta devine o realitate care se manifestă. So if I can sexualize people Dacă aș putea să and sexualizez then I can force their oamenii attention onto certain ideas, și să-i pun pe ei să-și mute I atenția am the într-o one idee, manufacturing reality through eu them. creez acea realitate prin ei. Ignorant human beings Oamenii ignoranți, addicted to alcohol, dependenți de alcool, pornography, pornografie, football, fotbal, television, televiziuni and bullshit, și toate they prostiile, become the medium ei devin Mediu. The medium. mediul through which în care we are manifesting the kingdom of the manifestăm devil. acest imperiu al diavolului. Because we are not using our life force and our Pentru că attention, noi our nu plasma in the forțăm right way. această plasmă de creație într-un scop Which nobil, is frumos. why we are arriving now in 2022 Exact ăsta e motivul pentru care tot ce se întâmplă acum în 2022 at a axiomatic moment in history am ajuns la un moment culminant în această istorie a omenirii, where the collective gestalt unde tot colectivul și have mentalul manifested COVID a manifestat această or pandemie. covidiocy, like covidiot. Covidiot. We manifested this in answer to our unconscious. Am manifestat asta în Collective răspunsul unconscious. la o minte colectivă. Now we are inviting ourselves into extinction Și acum singur ne autoinvităm la or extincție awakening. sau la trezire. And anybody can choose which they prefer. Și fiecare poate să aleagă ceea ce I know preferă. where I am choosing. Eu știu ce am I know ales, where you are choosing, știu and I ce know tu where ai Bruno ales, is. știu ce So el a it's ales. an individual choose or a collective one? It is initially a collective one, Este inițial o alegere colectivă, but the fractal and the collective is the same. dar fractalul și colectivul este același. I am awakening as one fractal unit within the collective, Eu sunt o bucățică din conștiință care m-am dezvoltat And într-un like the good mediu Bible colectiv. says, Și cum Biblia bună spune, yea, though I walk through the valley of death, ori alerg prin valea morții, I will fear no evil. nu voi avea nicio frică de moarte, Thy rod and thy staff comfort me, dacă totul mă va... etc. That is the reality of where we are. We are Asta walking e through the realitatea valley în of care death. suntem acum. And to Mergem anyone pe valea morții. who is stupid enough to ignore the signs, Cine este
Deci cei care sunt suficient de naivi încât Naivi, să da. ignore știința, Și semnele. semnele, Yeah, very good. science. It is time now. There is no other time. This is the end of time. Acum este de fapt, cum se spune, apocalipsa, We are out of time. sfârșitul timpurilor. Da. Deci, Nu mai avem timp. Nu mai Este avem timp. sfârșitul Este timpului. timpul de a face nou, de a crea new. Right? So, please explain us. It's a moment of selectivity. I mean, deci este vorba de un proces de selecție în care cei pregătiți vor trece mai departe, cei care nu sunt pregătiți vor rămâne pe un It is a nivel de moment of vibrație inferior. the mass selections, which the most prepared are moving forward, and others they stay behind. Yes. Da. On a This is the lower level. civilizational alchemization process. Asta este un moment de alchimie a acestui proces de deșteptare, de It is called the Great Awakening. Yes, it is. exactly. Marea trezire. Not if you are George Soros or what's his name in Davos, Klaus Schwab. Nu dacă ești George Soros sau If you are Klaus one of Schwab. these Clowns. old Zionist Nazis, then you would not call it the Great Awakening. You Dacă would try ești- to call it the Great Reset. Reset. The Great Reset. Yeah, you pointed very well. Într-adevăr, foarte mulți oameni și aici în România, deși dumneavoastră într-un mod fericit pentru noi ne numiți atât de treziți și curajoși, dar foarte mulți oameni se tem de toate aceste pronosticuri, toate aceste imagini pe care le anunță destul de apocaliptic acești corifei ai Davosului, Forul Economic Mondial. Deci, ei spun că va trebui să renunțăm la proprietăți, să fim fericiți, că trebuie să ne implantăm chipuri sub piele, să ne vaccinăm sistematic. Câtă forță are realitatea pe care ei vor să ne o inducă, să ne o impună. So, based on what these devil's predictions share to the stream media, telling to the world that the Great Reset and all the plans that they have, many people, even in Romania, they fear all these predictions and narratives. And you kindly speak so high about Romanian intelligence, like the people intelligence, right? Yeah. And in fact, that there are many that they fear about all those predictions to these people that they try to reset and try to make the newer order. Yeah. So what is you think about? Sorry, the question is, how much force do they have to impose their reality? None whatsoever. Nu au nicio forță să Provided poată să implementeze aceste... The individual remove their own permission. Că fiecare individ trebuie să scoată definitiv aceste... And permission is această synonymous permisie. with attention. Că una este permisiunea și una este Deci, atenție. dăm voie să subliniez ceea ce a spus. Spune că acești promotori ai noii ordini mondiale nu au în realitate nicio putere asupra noastră atâta timp cât noi ne folosim liberul arbitru și noi nu le permitem, și spune că a nu permite este un sinonim cu a nu ne comuta atenția, a fi atenți și să nu acceptăm să fim hipnotizați de această falsă realitate. To not be hypnotized by this false reality. Yes, exactly correct. Actualize. This is the great awakening, is the individuated awakening. Exact. Deci marea trezire este la bază individuală. o trezire individuală. And Nu mergem every în turmă. individual have the power in their hand, the Solomon key. We all have the Solomon key, every one of us. Toți avem cheile lui Solomon în mână, să ne putem trezi singuri. This is our God-given conscience. Asta ce The capacity to know capacitatea de a ști pure truth and right action. și acțiune. And where you can bring together the pure truth and the right Când action vei putea pune împreună adevărul adevărat și acțiunile, in every word, în fiecare cuvânt, every thought, în fiecare gând and every deed, și în fiecare acțiune a ta, then you have achieved the highest state of grace as a human. atunci ești în cea mai frumoasă formă de Avem luminare nevoie a ființei umane. de
acel prag care mai este uneori numit masa critică, să fie un număr suficient de oameni care s-au trezit, sau privim această mare trezire We doar la need nivel individual? critical mass to I be understood the awakened. question. Yeah. Good. Well, we know the mathematics of critical mass. Știm matematica masa critică. If you apply to 7.56 billion, Dacă Greg Braden, for instance. possibly, but the 144,100. 144,100. Yes. We are already. But this is a number which comes up again and again and again. Just a second to translate Yeah. for. Deci, am întrebat dacă este nevoie să atingem o masă critică de oameni treziți și spune că este vorba, de exemplu, că sunt mai multe puncte de vedere, de acel număr de 144.000 de oameni care, într-un sens spiritual, s-au trezit în mod profund. Și spune că întâlnim în mod repetat acest număr din mai multe puncte de vedere. So, you said we find this number, this critical level, from different perspectives. From different perspectives, it's the number that keeps coming up. So it's a biblical referential number as well. E un număr biblic ca referință. Care este menționat și în Biblie. Da. But let us see. It is my belief that there is a great many more than 144,000 angelic beings in the world. Already? Already, yes. El crede că este cu mult mai mare acest număr și sigur este. Believe me, if că I didn't deja think so, există. if I didn't think so, I would not be sitting in this chair. Spune că, în opinia sa, deja există mai mult, cu mult mai mult de 144.000 de oameni treziți și că dacă nu ar fi așa, nu ar sta în acest fotoliu. Deci nu ar fi venit aici. Este profund optimist, încrezător. Great. Coming back to the question of your projects here in Romania, could you tell us more precisely which are these projects, what you actually want to obtain, to develop here in Romania? Sure. Well, Bruno is... Let me translate. Continue. Am întrebat, sau vrei să traduci tu, Bruno? Traduc. Am întrebat, revenind la această întrebare despre România, care sunt mai exact obiectivele dumnealui aici? Ce urmărește să obțină? Care sunt obiectivele pe care și le-a propus? Să vedem răspunsul. So, healing technologies is the first priority. Deci tehnologiile de vindecare este o prioritate For very obvious reasons. pentru mai multe. The entire planet is under systemic attack Toată planeta este atacată with a weaponized biosphere. Sub un atac sistemic cu Arme. energii Courtesy of our governments. deci cu arme sferice. biosferice, da. Manipularea Vremii, da, tot fel. Which is the extension of extinția the agrochemical industries industria agrochimică and the pharmaceutical industries. farmaceutică. Deci aceste arme sunt o extensie a industriei farmaceutice This și is- agroalimentare. This is the gift of the Rockefellers in the last 100 years. Gift. Bravo. Acesta este darul, în ghilimele, pe care ne l-a lăsat dinastia Rockefeller. Enforced by the World Health Organization Pus în scenă de Organizația Mondială, așa zisă, a and the Sănătății. criminal compliance and regulatory agencies around the world. Și de agențiile asociate care sunt Compliance instituții and criminale. regulatory. Yeah. Cele care fac legile. Because don't forget, it is the compliance and regulatory authorities Deci that are the autoritățile. ones that are preventing from any real solution coming to the market. Deci spune că subordonarea acestor instituții mondiale sunt exact punctul care permite perpetuarea acestor agende globaliste. Sickness and death is good for the business model. Boala și moartea sunt Pune pentru afaceri. Happy humans is terrible for the business model. Terrible. Oamenii fericiți Nu sunt buni pentru afaceri. Nu sunt buni pentru afacerile Right. lor. So in the new earth, which is what we represent, Deci în noul pământ, ceea Just a ce short noi break. reprezentăm, I remember that a Nobel Prize laureate said
the medicine that are really healing are not profitable. Correct. Deci am spus că un laureat Nobel spunea că medicamentele care vindecă nu sunt profitabile. No, the most profitable is not even sickness, it's slow death. Deci cea mai profitabilă nu e nici măcar boala, ci moartea înceată. So the chemical toxins, the poisons of chemical medicine is what is creating the slow death syndrome. Deci, chimicalele care sunt băgate în corp aduc o moarte lentă Through addiction prin dependență, to the synthetic isotope frequencies prin izotopii sintetici și frecvențele which izotopice come off these satanic molecules care provin din aceste molecule satanice that are engineered in the laboratories care sunt create în laboratoare under the authority of the so-called medical science and public sub health administration, autoritatea științei medicale, așa zisei științe medicale, paid for by your taxes. plătite din taxele voastre. If that is not suicide, I don't know what is. Dacă asta nu e sinucidere, nu știu ce să mai spun. But it takes too much to think from A to Z, A fost prea mult și e prea mult să te gândești de la A la Z. because we want to believe in the official narrative, Pentru că noi chiar ne dorim să o credem în oficialități. because we are Luciferians. We are worshipping the false light, Că de cele mai multe ori noi suntem not the luciferieni conscience of și our nu suntem relationship with God. nu suntem o conștiință directă cu Divinul, cu Dumnezeu, cu adevăratul Dumnezeu. Când spuneți că noi ne închinăm părții întunecate, probabil vă referiți că majoritatea oamenilor o fac într-un mod inconștient. So when you say that you pray to the dark forces, most of the people they do unconscious, not with conscience. Yes. Yes. And please tell us, you said, deci hai să spunem românește. Ați spus că ați venit în primul rând pentru tehnologiile de vindecare din România. You say that you come Marea to Romania majoritate a for most oamenilor of de the aici healing habar n-au de technologies. așa ceva. Most of the people they have no idea. That's correct. And Adevărat. that's why I'm working with a very brave group of people in Romania. Tocmai din cauza asta lucrez cu niște oameni foarte curajoși și corecți și sinceri. Also happen to be very powerful in the military and intelligence community. Happen. Da. Deci care întâmplător sunt și foarte puternici în domeniul militar și de securitate și de afaceri. Which is why I happen to know Tocmai pentru asta se întâmplă, ca să știu. that if any of the crypto powers that be, the false powers, Să știe dacă ca puterile false, if they try to interfere too much with what we are doing, dacă încearcă să intervină prea mult cu ce facem, there is a interfereze. very big stick for them. Deci dacă le face și o aluzie ironică, dar foarte concludentă, So, că dacă men- se vor băga prea mult peste aceste lucruri bune pe care le face acest proiect, există un băț mare pentru ei. So the central globalist devils may have control of some of the apparatus of government. Deci spune că acești globaliști au dezvoltat un instrument puternic pentru guverne, ca să controleze guvernele. But they do not have control of all of the apparatus of government. Dar nu au control asupra tuturor pârghilor guvernamentale. They do not have the control of all of the military intelligence community. nu au controlul asupra serviciilor militare și de de inteligență. inteligență. And adică they servicii secrete. have zero control over the pulse of the Romanian people. Și nu au niciun control la pulsul Poporului român. poporului român. And that is where the true power exists. Și aici este adevărata putere. But you think there is a significant difference between the pulse of Romanian power and the pulse of other people? Yes, many of them in Romania are too stupid to know it at the moment, but this is going to change soon. Let me translate. Am întrebat dacă există o diferență semnificativă între acest puls al poporului român și pulsul, cum a folosit dumnealui, altor popoare. Și ne spune că da, că este o diferență importantă. So, which is this difference? Care este această Again, diferență? it comes back down to mathematics in the genetic expression of humanity. When you are studying the source code of the civilizational genesis point, it comes back to the blood song in the Romanian, in the Thracian.
Deci totul pleacă de la muzica sângelui românesc. I want to make a parenthesis here because most of the people in West, they die because of these shots, and most of the Romanians, they did the shot, they are well. So nothing happened with them. That can have a lot to do with it, incidentally. But many Romanian, they said they did, but actually they didn't. Thank you. And that is why I also love the Soviet siege mentality of the Romanian. Poate este mai bine să nu traducem acest pasaj. Deci vorbim despre You grow faptul your own că food in the basement, oamenii din România sunt în general mai sănătoși decât and somebody in alții. the authority give you too much trouble, you take them round the back and you deal with them. You know, it's very good. It's a good proposal. Adică că poporul român este foarte inventiv, vrea să spun. Inventiv și sănătos, da. That's the gypsy blood. Exact. Sângele de rom. Part of it. Now you will have all the gypsies chilling you. Deci, spuneți că în România există dezvoltate deja astfel de tehnologii care pot vindeca o sumedenie de boli? So you are aware that in Romania there are technologies that can cure different diseases? Not different disease, every single disease known to man. Nu doar o singură boală, dar toate bolile care Of sunt which there is cunoscute. 9,243, I think is the correct number, indexed by the Numărul so-called authority. corect care l-a verificat astăzi pe Health Organization, 9300 de boli. Out of them, only 500 they are recognized, right? Da, deci Well, 500 have are curable. Ok, so Sunt din vindecate. 10.000 aproape de boli luate după site-ul de la Organizația Mondială a Sănătății, doar 500 din punctul lor de vedere So sunt 5%. vindecabile, deci so 5%. 5%. 95% of conditions are uncurable, untreatable as far as So, they are din concerned. ceea ce spun ei, That's the official narrative. 95% din cifrele oficiale nu se poate vindeca Da, nimeni. și deci domnul Sacha Stone ne spune că prin aceste tehnologii dezvoltate în România, nu doar multe dintre boli, ci toate, a subliniat că toate aceste boli pot fi vindecate. It's amazing. We didn't know about this. Yes. Well, you're not supposed to know about it. Nici nu trebuie Am să spus știi. că este uimitor. Cei mai mulți români nu au idee despre așa ceva și ne-a răspuns foarte glumeț că nu s-a dorit să știți And asta. do you know who we have to thank for this? Știi? Say this. Știți cui trebuie să-i mulțumim în ghilimele pentru... Military scientists and engineers that Savants. come from the military. Savanților militari și inginerilor. Deci aceste tehnologii provin din rândurile serviciilor militare și secrete. So look at the geometry of that. Să ne uităm la geometria acestei We situații. have World War I, World War II, Am avut primul război mondial, al hundreds doilea, of millions of people murdered in these wars, sute de milioane de oameni uciși, orchestrated wars, engineered, Războaie orchestrate, Yeah. create. and the whole militarization of our planet and our Cum society, toată planeta noastră s-a militarizat, inclusiv and societatea. especially in the so-called Cold War, Special, mai ales în războiul rece. when Romania, Poland, all of these countries are under the Soviet siege mentality. Toate țările est comuniste au And it fost is a sub compression of this darkness blocul of the soviet military și aceste toate that give țări au birth to fost. so many solutions now Deci toate în acest război rece, that are coming soluțiile au back to venit humanity din sânul armatei, din sânul tehnologiilor through the militare, good military science and engineers. care ele au fost dezvăluite Paradoxical. Paradoxical and de perfect adevărații geometry. eroi militari Bravo. și Now, savanți. as soon as we remove the intervention of the third party, Odată ce scoți intermediarul din priză, which is this Vatican globalist Zionist Sabbatean nonsense, care mai mulți institutions. all institutions are connected to the globaliste. parent corporation. Da. The parent corporation is controlled by the priest banker. The priest banker. Compania mare, mamă, care ține toată planeta închisă, este Faith and money. între bani și... Deci, dumnealui propune o sintagmă foarte interesantă, preoții bancheri. Deci, spune că
toate aceste instituții, practic, formează așa numita a treia parte, deci intermediare, pentru că noi nu putem relaționa direct cu, mai știu eu, vânzători, producători. Avem tot timpul nevoie de niște intermediari, de instituții, iar acestea sunt confiscate de interesele globaliste. So, how can we skip those third party? Cum putem să trecem peste acești intermediari? By removing our attention from them. Să ne retragem atenția de la ei, să nu le mai acordăm putere. By recognizing the deception Să ne dăm seama că am fost înșelați Înșelați. and wait for it, și să așteptăm pentru by withholding să ținem our personal income taxes until the government fulfills its mandate. să ne păstrăm toate taxele ca să le putem da lor If the government is serving central bankers, până când ei vor European Union, United Nations, but not serving the Romanian people, then to hell with the government taxes. Everyone is afraid of this subject. Everybody go into fear. I say it become a question of fear and love. And every human being have to decide in this time where they stand. Deci haideți să traducem. Bruno? Facem împreună? Da. Deci ne spune, dacă am înțeles eu bine, că în această stare de frică în care suntem perpetuați, menținuți, ne face să ne subordonăm, să ne supunem și ne determină să ne plătim aceste biruri, cred că e mai bine spus decât taxe, și noi, dacă ajungem să conștientizăm această realitate socială nedreaptă, ar trebui, în opinia domnului Stone, să ne oprim, nu mai plătim. Nu, să ne oprim. Să ne oprim în a adică plăti. le plătim, dar Le plătim. atunci când statul te servește pe tine ca Își cetățean. îndeplinește îndatoririle Exact, pe care firești. el a fost mandatat Da. de tu că l-ai votat. Can I just say, Yeah. Please. pay your business taxes, yes. Ok. Plătește taxele la Merchant afaceri, tax is correct. la orice afacere. But Corect. personal income tax is illegal, unlawful, immoral. Deci orice taxă And no government constitution accepted at the constitutional level. nu este constituțional să-ți plătești taxe pentru munca ta. But this is how humanity has been tricked by the church and by the state. And the church and the state are the same entity. Deci, în felul ăsta am fost păcăliți de sistem, de biserică, de bănci, ca să plătim și ei, de fapt, sunt aceeași entitate. Dar întrebarea mea este, ce ne facem că dacă nu ne plătim taxele, ne arestează? If we don't pay the taxes, they arrest us. They won't arrest you if they're not getting their salaries paid. Nu ne arestează dacă nu au salariile It's plătite. mathematics. Iar salariile vin din taxele noastre. Withdraw your attention and your Retrageți. personal income tax. Retrageți-vă atenția și... Pay your business tax. So, it's a difference between... Big difference between business tax and personal income tax. Please explain us. My friend, I cannot explain it any better than the two words. Personal income is not business. Business is business. Corporation, Dacă we have a faci business. afaceri, tu ca Yes, entitate, ca governments are firmă, allowed to tax you for business. adică ești îndreptățit să plătești taxe pentru orice afacere care tu o întreprinzi ca antreprenor, ca și companie, ca persoană fizică autorizată, e ok. Dar ca privat, ca om care muncești, Păi, să zicem ca că muncești la salariat, stat. I will explain muncești ca this. salariat și tu îți plătești taxe și impozite ca salariat, păi nu-ți mai rămâne nimic. Lumea nu are Dar asta ce să este mănânce. realitatea. Te duci la servici, îți iei salariul și îți ia tax. It's not right. It's even more serious than that. Mult mai serios decât atât. Every time you have a birth certificate, Don't go Okay. with it, please. why? What are we afraid of? No. What Yeah, are we afraid it's of okay. as men? Go. We're afraid to speak No. in the year of our Lord It's 2022. true. Yeah. I'm not afraid to speak. Are you afraid to speak? No? I wouldn't be here. Right. This is a free television, right? Bravo. Then let's speak like men. Hai să vorbim ca bărbații. Birth certificates, Certificatele de naștere, wedding certificates, certificatele de căsătorie, death certificates certificatele de moarte, are de all deces, tradable commodities. toate sunt
comodități Bonduri. They are bonds. Bonduri comerciale. They are used as collateral behind trading that we are never told about. Sunt folosite ca trading de care nu ne spune nimic nimeni. And your central bank Și banca ta centrală and your corporation government și cu corpul are illegally and immorally, unethically trading you as bonded slaves on paper through the central banking system. Deci spune că toate aceste corporații folosesc aceste bonduri comerciale care sunt reprezentate de certificatele noastre de naștere, căsătorie, moarte și ei practic își măresc veniturile fără ca noi măcar să știm de așa ceva. I went walking last night in your city at midnight. M-am plimbat astă noapte prin orașul I dumneavoastră. walked in front of your National Bank of beautiful architecture. Am fost în fața Băncii Naționale, It o was a- arhitectură absolut superbă, Beautifully preserved building. o clădire absolut impresionantă. I believe it was the gift of the Rothschilds to Romania. Am avut impresia că este cadoul And Rothschild yet, all the other românilor. buildings that are not connected to the bank is falling into dereliction and disrepair. Deci toate celelalte bănci care The nu most erau beautiful city you can imagine, nu Bucharest. aparțineau băncii, erau în paragină. Graffiti everywhere. Peste tot graffiti, Breaking architecture falling apart. Infrastructure bucăți falling din apart. arhitectură căzute pe jos, infrastructura And these stricată. devils in their tower Iar în mijlocul orașului acești taking all of the demoni commonwealth. să ia toată bogăția și să-ți And we're not facă supposed to even speak about și it. noi nici măcar să putem să vorbim despre chestii. This is the time of Sodom and Gomorrah. Asta este momentul Sodome și Gomorei. Yes. Da, este o realitate tristă pe care și noi o constatăm. Deci, domnul Sacha Stone folosește așa ca un gen de simbol al faptului că această clădire a Băncii Naționale este fasonată, întreținută la cele mai înalte standarde de modernitate. În schimb, clădirile din jur sunt în paragină, în ruină, acoperite cu grafiti. Adică este exact această semnificație a stâlpului babilonian care tronează în mijlocul unei civilizații aflate în decădere. So, coming back to the technologies, could you give us some examples of devices that are... You must be part You of want the the community. secret source. If I tell you, he will deal with me. And if he tells you, some others will deal with him. So If we you have to be consider- careful. Yes, okay. If you consider it's not the proper time, we'll talk some other... Can I suggest to you that what we are having many days of discussion and negotiation at the moment is to release this between the end of this year into next year is going to see the release into the open market. Deci, ne spune că nu este tocmai momentul potrivit să dăm detalii, dar să avem puțină răbdare, pentru că spre sfârșitul anului vom vedea aceste tehnologii oferite la o scară destul de largă, probabil, sperăm, chiar să fie puse pe piață, spre comercializare. Great, sounds great. Proiectul. Ce ne-am putea aștepta pentru viitor? Deci, înțeleg că dumneavoastră promovați anumite proiecte internaționale în care să fie create diferite comunități, aveți în derulare astfel de proiecte. Ați putea să ne dați câteva So exemple? he would like to know about the New Earth project, Thank you. and this is the most beautiful. So this is where my joy Aici e exists. bucuria mea cea mai mare. It is one thing to understand how to navigate the kingdom of the devil. Că asta este varianta în care fiecare trebuie să învețe cum să navigheze prin acest regat al diavolului. It is another thing to be able to work directly on the manifestation of the kingdom of heaven. Asta este încă un motiv în care fiecare poate să-și manifeste regatul paradisului, regatul luminii. And I believe that each human being now is being called to action. Și cred din tot sufletul că fiecare ființă umană este chemată să intre în acțiune.
to stand on the indivisible line called the duende. Să stai în linia invizibilă care se numește duende. And the duende is brought to us actually by the gypsies. Duende chiar a fost aduse de către romi. It's the Andalusian flamenco word, Este un cuvânt andaluzian Which din was flamenco, brought to us by the Spanish revolutionary poet. care a fost adus de García către Lorca. un poet spaniol. And he reminded García us, Lorca. he reminded Și us el ne before they aduce shot aminte, him in the heart înainte să-l împuște în inimă, up against a wall în fața at the end of the revolution. la Revoluția He reminded Spaniolă, us that the duende line că duende line is the indivisible line este linia indivizibilă upon which în care the angel and the devil do mortal combat for the human soul. în care îngerul și demonul se bat pentru sufletul ființei umane. Very nice. Which is to say, each of us are being called to action, Pentru care vreau să spun că fiecare dintre noi este to chemat la stand in acțiune, our God-given conscience, să stăm drepți în fața conștiinței to divine, breathe in our true superpower să respirăm cu adevărat puterea noastră as lăuntrică sons and daughters of God, ca fii și fiice a lui Dumnezeu, Creatorul and to sufletelor, begin to manifest și să începem să our manifestăm highest dreams cele mai and înalte imaginings vise și imaginații and noble expression. și expresii nobile. So the New dragoste. Earth Project Deci noul pământ, and the proiectul New Noul Earth Pământ Sanctuary that we are building right now in și Mexico noul sanctuar care îl is the construim first acum în Mexic template. este primul blueprint. model, primul blueprint, And we will be also temelie. building a blueprint here in Romania. și în care suntem foarte onorați, We've sunt foarte been onorat looking că at vom land. face și un proiect similar în România. And studying the geomancy of the land. Suntem în căutarea unui teren care să aibă o frecvență And within the jurisdictions of these New Earth sanctuaries, și în jurisdicția acestui nou we will be sanctuar. bringing in the technologies, Acolo vom aduce toate the tehnologiile healing modalities, pentru a vindeca, The o plasma modalitate de protections. vindecare cu toate protecțiile necesare and the jurisdiction și cu noua lui jurisdicție, to allow for people ca oamenii să poată să trăiască in these residential în communities această rezidență, în această comunitate rezidențială to fulfill their highest objective, și să poată să-și îndeplinească toate dorințele lor, which is affirmation, care este afirmația, creative expansion, creativitatea and consciousness in action, și conștiința în acțiune and the elevation of art, beauty, and consciousness. și transformarea artei, frumosului și conștiinței. As we withdraw consciously Cum acum ne retragem conștient from the old metric din acest old matrix, based on time and money and fear. bazat pe bani, frică și timp. That describes the New Earth Sanctuary, and it is something we are Asta manifesting right now. descrie noul pământ This is și not a sanctuarul hypothesis. noului. Nu este o ipoteză, este o So realitate. this year we will begin in Romania to define the sanctuary here, and by next year in Romania we will expect to be having the first people coming into this community. Anul acesta vom stabili locația și de la începând cu anul viitor vom avea amprenta creată similar cu ce se creează în We've Mexic. already begun in Mexico. Deja am început în Mexic. Many of us have already arrived there. Deja mulți au ajuns deja acolo. We are involved in master planning and now the Deja build and lucrăm la master realization. plan și la infrastructură. Also we have in Australasia land, and we are also planning a major one there. Where is that? Australasia, in Tasmania. În Tasmania, în Australasia. Deci acesta pare într-adevăr a fi un model care va reconfigura lumea. Deci aceste comunități în care se vor folosi tehnologii avansate, metode de protecție, un nou sistem de relaționare axat pe o altă paradigmă filozofică, socială, Spiritualitate. relațională, iubire poate de afectivă, adică mulți dintre noi nu înțelegem foarte bine ce înseamnă cu adevărat iubirea. Indeed, this looks to be the bringing of the kingdom of God on earth. Kingdom of heaven.
Kingdom of Heaven. Bravo. Excelent. Looks wonderful. Deci cam în câte țări a fost deja implementat acest proiect sau este doar în stadiu de început în Mexic? And how many countries we didn't develop this? It's the projection to start in Mexico, right? So please understand that the emergence of the New Earth nation Deci fuziunea creată acum pe noul pământ will occur in diametric proportion se va întâmpla în proporții diametrice. to the dissolution of governments. Ok. Ca să putem crea o nouă paradigmă. This is the geometry of pure truth and right action. Asta este geometria. It ends up being the antidote to the fiction, The the antidote deception. of the fiction, of ficțiune. This is not some hippy-dippy bullshit. This is absolute science. This is pure mathematics. This is fractal geometry. Fractal geometry, adevărata știință And matematică. real effective. Real manifestation. Yes. Manifestația adevărată. Domnule Sacha Stone, domnule Bruno Mihailescu, ne-ați umplut de optimism și aș zice eu că și de foarte multă înțelegere privind situația în care ne aflăm și perspectivele care ne așteaptă. Ce mesaj ați dori în final să transmiteți telespectatorilor noștri? Care ar fi o idee forță pentru viitor? So you talk and inspire so many people with these beautiful visions, and he would like to ask what is the message now in the last minutes of the show? What is the message to the Romanian people? Thank you for the question. It's a beautiful question. Îți mulțumesc pentru întrebare foarte frumoasă. The source code to the new earth Deci sursa cod al noului pământ has got to be trebuie să fie what I said earlier. ce am spus mai devreme. It's pure truth Adevăratul adevăr and right action și acțiunile in the moment, în in the acest now, moment, in the geometry of now. în această geometrie actuală. And this is the path of least resistance Și asta este partea cu cea mai puțină rezistență to the highest outcome, de la cea mai mare așteptări, which is what every one of us seek. ceea ce toată lumea așteaptă. It is also the basis of all religious devotion Este în altă ordine de idei baza a tuturor religiilor, and morality and spirituality. moralitate și spiritualitate. Great. Domnule Sacha Stone, domnule Bruno Mihailescu, vă mulțumim foarte mult. Nu doar pentru prezența în emisiune, ci pentru faptul că ați venit în România, pentru că, așa cum am spus încă de la început, sunteți un ambasador extraordinar, poate aș zice nesperat, al României, în care transmiteți un mesaj atât de favorabil încât nici măcar mulți dintre români nu suntem conștienți de potențialul pe care, iată, țara noastră, meleagurile acestea, oamenii minunați din această țară le avem. Deci sperăm să reveniți în România, să împliniți toate proiectele pe care le aveți și să contribuim și noi cât mai mult posibil la tot acest vis minunat de a aduce împărăția lui Dumnezeu pe pământ. Thank you very much for the opportunity being here and how much you give soul to your words that the Romanian people listened. And he's also grateful that you become the ambassador of the Romanian people, science and technologies, and he's looking forward to see all these beautiful projects into fruition and show the Romanian people how beautiful the world can be into the kingdom of heaven. Well, thank you very much for that kindness, and I salute you as being one of the more remarkable men in this country. Thank you. Vă mulțumesc că a fost un privilegiu pentru noi să vă avem în platou. Thank you very much, Martin. Stimați telespectatori, încheiem aici această emisiune. Vă mulțumim mult pentru atenție. La revedere!